Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez tabloul vieții tale, să vedem ce anume se întâmplă în acest moment și ce urmează în viața ta. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală. Bun, în momentul de față văd că te afli într-un moment în care dorești foarte mult să-ți clarifici viața. Te afli într-un moment în care pur și simplu faci doar ceea ce simți, doar ceea ce îți spune sufletul tău. De asemenea, văd aici pentru unii dintre voi că vă gândiți serios la o schimbare sau sunteți într-o perioadă în care dați dovadă de multă autenticitate. Faci doar ceea ce simți, faci doar ceea ce ție îți place. Hai să mai vedem încă o clarificare. Da? Bun. Văd că în momentul de față, aici, ești foarte deschis spre studiu, spre comunicare. Intri în contact cu foarte mulți oameni. Ești o persoană destul de intuitivă, mai văd aici. Și este adevărat că te afli într-o situație personală care este destul de dificilă pentru tine. Poate să fie o relație care durează de foarte mult timp și care încă nu are o finalitate. Știi foarte bine ce vrei în momentul de față, ceilalți să știi că te respectă foarte, foarte mult. Apoi, văd că din punct de vedere financiar, fie nu îți place să arăți banii pe care tu îi ai, fie în momentul de față încerci să cauți niște soluții care țin de bani, care țin de stabilitatea ta financiară. Însă văd aici foarte mult noroc pe care îl ai. Dacă ai probleme financiare, cărțile îți spun că e bine să-ți asculți intuiția, pentru că astfel poți găsi soluții. Banii pot veni pentru unii dintre voi printr-un loc de muncă care presupune studiu sau poate să fie, știu eu, unii dintre voi să aveți deja un venit pasiv pe lună, un venit care e de ceva timp. Însă oricum ar fi, așa cum spuneam, te văd foarte secretos. Unii dintre voi văd că știți foarte bine energia banilor, știți foarte bine valoarea lucrurilor. Apoi, să vedem în apropierea ta. Văd tot felul de întâlniri scurte, da? Cu prietenii, cu persoana iubită. Sau văd că e cineva aici care te tentează, cineva care dorește poate să te cunoască mai bine. Însă foarte mare atenție ți-aș recomanda pe tot ceea ce ține de anturajul tău. Drumuri pe care le faci pentru a te distra, pentru a te simți bine. Dacă ești într-o relație, văd aici tot felul de discuții negative, tot felul de lucruri ciudate care se petrec între voi, certuri, discuții în contradictoriu, bârfe pentru unii dintre voi, deci mare atenție. Pe de altă parte, văd că tu te simți foarte bine, ești foarte autentic în mod special în apropierea rudelor sau în apropierea anturajului tău. Aici se discută mult, se fac tot felul de întâlniri, se mănâncă în exces sau poate e cineva în jurul tău care are niște obiceiuri toxice. Eu văd aici un hoț în apropierea ta, deci o persoană mai puțin bună. Apoi avem aici împărăteasa și Venus. Foarte frumos. În casă, în familie, văd că fie stai într-un loc frumos, fie îți place foarte mult ca locul în care tu stai să arate bine, îți dorești foarte multă stabilitate, îți dorești să te căsătorești, îți dorești să ajungi la o împlinire din punct de vedere material și sunt foarte mari șanse aici să se ajungă la așa ceva. Poate vrei să-ți cumperi o casă, să înfrumusețezi niște lucruri pentru casa ta, pentru familia ta. Ai foarte mult noroc printr-o femeie din casa ta, din familia ta. Dacă tu ești femeie, atunci să știi că ești foarte bine susținut sau susținută
de către ceilalți. Ești ca o împărăteasă. Tu ești persoana care decide, tu ești persoana care are controlul în situația respectivă. Aici poți să rezolvi ceva legat de bani foarte curând. Văd clar acest lucru. Să vedem în continuare. Copii, dragoste, ce e pe aici? Luna și cu magicianul. Fie în momentul de față vrei să faci un copil, sau dacă ai un copil poate să fie o fată acest copil, sau unii dintre voi văd că sunteți foarte prinși cu niște nepoți, cu niște copii. Pentru alții văd aici tot felul de proiecte pe care le aveți în desfășurare. Țin să-ți spun faptul că tu ai niște idei absolut geniale care vin prin intuiția ta. Informațiile astea sunt transmise de undeva. În dragoste poate să fie aici o relație destul de ciudată, după cum spuneam, în sensul că fie mai este cineva în peisaj, văd aici o femeie care se implică în povestea ta de dragoste, poate să fie o prietenă, poate să fie mama, e cineva anume. Ai o sensibilitate foarte mare și văd că în momentul de față te concentrezi foarte mult pe copilul tău interior, pe bucuriile tale. Da? Cei care vreți un copil, aici poate să fie o fată care apare. Alții văd că lucrați la ceva. Sunteți foarte sensibili atunci când vine vorba de a vă distra, de a vă petrece timpul. Apoi să vedem muncă și activități cotidiene, sănătate. Avem Pluton și Faetonul. Probabil locul tău de muncă presupune să faci multe drumuri, însă văd aici și un triumf, un succes pe care tu îl vei avea foarte curând, dacă nu l-ai avut deja. Treci printr-o transformare absolut uriașă. Probabil ți-ai schimbat locurile de muncă de mai multe ori sau lucrezi undeva la distanță. Alții văd că vreți să închideți un loc de muncă și să vă mutați în altă parte, să plecați în altă parte. Poate sunteți concentrați pe o mașină, că puteți avea probleme pe așa ceva sau probleme legate de drumuri. Pentru sănătate, aici unii dintre voi ar trebui să fiți puțin atenți pe circulație și să faceți mișcare, asta e foarte important. Apoi, asocieri, relații serioase, căsătorie, avem Scorpionul și îndrăgostiții. Dragii mei, aici văd clar o poveste de iubire foarte profundă, foarte intensă. Unii probabil ați trecut printr-un divorț, printr-o despărțire, ați rupt un contract de la muncă, v-ați schimbat locul de muncă. De asemenea, în momentul de față, văd faptul că cineva se simte foarte atras de tine, însă văd și faptul că partenerul tău sau persoanele din jurul tău au de făcut o alegere. Ce mai văd aici este faptul că dacă nu ai cunoscut, urmează să cunoști o persoană care te va bulversa și va fi nevoie să faci niște alegeri. Da? Va fi nevoie să faci niște alegeri. Ai legătură cu o persoană căreia îi place să trăiască intens. Dacă ești într-o relație, aici văd și certuri, văd discuții. E o poveste ciudată de iubire, însă, repet, tu vrei liniște, vrei respect, vrei pace. În continuare, hai să vedem. Avem spânzuratul și cu zodia balanță. Dragii mei, aici văd că unii dintre voi așteptați ceva legat de o moștenire, legat de o decizie importantă. Partenerul sau cineva din viața voastră poate avea niște probleme acum în a lua o decizie. Văd o întârziere legată de niște acte care țin de pensie, bani care vin din alte părți, bursă. Da? Treci printr-o perioadă de schimbări aici. În continuare, avem împăratul și zodia fecioară. Da? Ești o persoană care are mintea foarte bine pusă la punct, știi foarte bine ce dorești, ai legătură aici cu persoane importante din viața ta, pot fi persoane muncitoare,
Dar în general văd că tu ești structurat ca fiind o persoană sigură pe ea, responsabilă, cu autoritate. Tu ai o gândire de lider, ai o gândire de șef. Unii văd că lucrați foarte mult pe planul spiritual, adică aveți și o disciplină bună sau dacă nu aveți, urmează să vă faceți o disciplină foarte bună. Un stil de viață foarte bun în activitățile tale de zi cu zi, de zi cu zi. Dacă ai legătură cu zona studiilor, aici văd o bucurie, da? Însă sfatul este să iei lucrurile în amănunt, să fii foarte atent pe ceea ce faci. Marele preot și zodia Leu, da? Dragilor, văd aici faptul că unii dintre voi, așa cum spuneam, veți avea parte de un succes foarte mare. Ceilalți, să știi că te respectă, ceilalți te văd ca pe un lider, ca pe o persoană pe care îi poate ghida, ești ca un profesor, ca un mentor. Văd faptul că ceilalți vin la tine, îți cer sfaturi și din nou se accentuează mesajul că intri în contact cu tot felul de persoane importante. Văd că vrei să te căsătorești sau vrei să semnezi un contract, vrei să-ți stabilizezi puțin poziția ta socioprofesională. Asta e foarte interesant. Dar aici văd multă protecție, văd foarte mult noroc pentru tine. Apoi avem justiția și zodia Capricorn. Ai prieteni importanți sau intri în contact cu persoane importante. Văd faptul că ai prieteni la muncă sau te împrietenești cu oameni cu care tu ai un scop comun sau ai activități comune în alte cazuri. Văd aici o decizie pe care tu o vei lua în legătură cu cineva din anturajul tău și avem aici zodia Gemeni și roata destinului. Foarte interesant. Aici văd clar că în subconștientul tău are loc o schimbare. Și tu să știi, deci pe zona relațiilor, în planul transformărilor, uite, lucrurile știi de ce nu se întâmplă? Pentru că în subconștientul tău tu nu știi ce să alegi. Tu ai mai multe oportunități. Pur și simplu ești foarte mult influențat, vezi, de prietenii tăi sau de persoanele din anturajul tău, așa cum spuneam. Da? Foarte multă influență văd de aici. Ai avut niște traume în trecut, ai suferit, au fost tot felul de bârfe, au fost tot felul de discuții ciudate aici care nu ți-au plăcut, este adevărat, dar ele gata, se duc, pentru că eu văd aici o reușită. Tu în momentul în care comunici, citești ceva, mergi, dai un sfat, pur și simplu tu ai o ghidare, uneori nici nu-ți mai aduce aminte ce ai spus, dar ceilalți mereu îți spun că ai dreptate în ceea ce spui. Da? Pe zona sănătății văd aici o îmbunătățire pentru unii dintre voi. O îmbunătățire care apare foarte, foarte curând. Hai să vedem și un sfat pentru tine. Este să te accepți pe tine. Da, deci este o lipsă de încredere pe care tu o ai și ăsta este sfatul pentru tine. Uite, ai încredere în intuiția ta. Unii nu aveți încredere în intuiția voastră. Probabil ai rude persoane din anturajul tău, persoane foarte apropiate de tine care pur și simplu nu sunt la nivelul tău, nu înțeleg ceea ce se întâmplă în viața ta. Și cu siguranță ei, să știi că sunt reflexia ta, pentru că tu n-ai încredere în tine. N-ai încredere în intuiția ta. Trebuie să-ți îmbrățișezi această sensibilitate pe care o ai, nu să o ascunzi. Este timpul să te înalți. Este timpul să crești.
Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul abonează-te, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți, iar dacă dorești să-mi susții activitatea, apasă butonul alătură-te. Te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.